faci? Ce faci, măi, Floricică, măi? Care bate acolo? El închide ușa și bate în ușă. Spate, hai bine. Hai, tu ești lupul? Hai zi, trăiești, cucuieți. Așa n-ai să încaci, ia. E cam... Hai, trăiești, cucuieți. Trebuie și tu așa, ai? Eu i-am luat păr de la mine, zic, Andrei, numai decât. M-a zărit la poartă, a alergat. Andrei. Andrei. Ah. Să